Numele meu este Lila Vasilescu, sunt directorul Fundației Verita și alături de colegii mei sunt bucuroasă să anunț lansarea proiectului CERC, Centrul de Resurse pentru Compasiune în Educație. Hi, my name is Richard Joanidis and I am the co-founder of Verita International School and Verita Foundation. I am so excited and passionate about developing and spreading social emotional learning programs in schools throughout the world. Sunt Andreea Alexandrescu, psihopedagog, terapeut floor-time și profesor de învățare socioemoțională cu specializare în modelul autoreglării dezvoltat de Centrul Merit din Canada. Bună ziua, sunt Marius Luca, lucrez alături de Școala Verita ca educator de mai bine de 4 ani pe programe de educație socioemoțională. Sunt Andreea Neagu, psiholog clinician și psihoterapeut, terapeut prin joc și dramaterapeut, supervizor și formator în psihoterapie și specialist în învățare socială și emoțională. Centrul de Resurse pentru Compasiune în Educație este încununarea eforturilor echipei noastre, atât în cadrul Fundației Verita, cât și în cadrul Școlii Internaționale Verita, de a pune la un loc resursele rezultate în urma experienței noastre de peste 5 ani de predare a educației socioemoționale. Proiectul CERC s-a născut din dorința noastră de a veni în sprijinul profesorilor și al tuturor celor care, prin natura profesiei sau a relației, se conectează zilnic cu copiii. Atât la școală cât și acasă, oamenii mari își doresc să învețe pe oamenii mici, să fie acolo, prezenți pentru ei când au nevoie, să le ofere modele demne de urmat. Însă oamenii mari întâmpină și ei provocări. Ca profesori, ca părinți, ca oameni, ne dorim să fim calmi, deschiși, suportivi, plini de compasiune pentru cei din jur și mai ales pentru copii. CERC a apărut din nevoile părinților, dar și ale educatorilor sau specialiștilor în educație de a se adapta la nevoile noilor generații de copii și adolescenți, care aduc atât resurse noi și provocatoare în relație, cât și poate unele dificultăți. Și în acest context, atât părinții cât și educatorii au nevoie să îi ajute pe cei mici să își construiască abilități sociale și emoționale care ulterior îi vor ajuta să facă față lumii permanentă schimbare pe care cu toții o experimentăm. Prin acest program ne propunem să ducem experiența noastră din Verita publicului larg și de a crea împreună cu organizațiile partenere și cu alți de persoane interesate o comunitate în care reziliența și compasiunea să fie nu doar niște concepte, ci și practici de zi cu zi. Văd un viitor în care învățăm cel puțin la fel de mult de la copii pe cât îi învățăm noi pe ei și mai ales învățăm unii de la alții, noi educatorii, părinții și cei care venim la oaltă în creșterea nu doar a copiilor, ci și a noastră. Verita Foundation has created a center, a Compassion in Education Resource Center. What a better place to start than with teachers, supporting them and helping them. Teaching is one of the hardest and most demanding jobs and professions on the planet. Verita can play a small role in providing a vibrant information center and community of learning with workshops and courses and resources. We can make a small difference for our brave teachers, for our amazing parents, and ultimately helping our children. So please join Verita Foundation in the Compassion in Education Resource Center. Join us on this beautiful journey. Thank you.